Bună ziua, lumea, sunt Valeti și astăzi vă face un episod de Minecraft. Serverul ăsta am mai jucat pe... Stați pe cap, pun un pic ca pauză. Am avut un pic ca treabă, dați-mă. Uitați, aici am eu casă. Aici o casă din cuarț. Și aici ferma care am mai distrus-o. Și au distrus-o și o prietenă. Să vedem. Dacă vrei să zburați, scrieți fără Y. Cea mai are parolă. Scuzați-mă dacă episodul celălalt de Sam a fost urâtă. Asta e. Așa e viața. Să vedem ce găsim noi pe aici. Uite, am mai văzut aceasta. Este foaie de capul meu cât făcut. Aoleu. Deci nu, n-ați văzut. Puteți voi să faceți asta fără creativ. Doar fără creativ. Uite, tot asta a făcut ăla. Tot asta. Îți dai seama. Și cât o muncit, bă, păi, doamne de cap. Doamne, doamne. Băi, fac, mă lasă. Atunci voi ieși prin acoperiș ca Superman. Stai pe ca să scriu ăștia fitness. Holy shit the fuck. Uite, am scris. Zice că serverul va avea un pic lag și chiar a avut un pic. Scuzați-mă dacă scriu că mă dau mare că filmez de ăștia. Dar scuzați-mă, dar vreau și să zic lumii, că să nu fiu eu așa tătălău. Stau acolo, nu zic nimeni, nu îi zic la nimeni. Mă... Oi, o fac de răi. Scuzați-mă, dar să nu să lăsați comentarii. Vă rog eu. Apăsați like la acest episod și, cum să mai zic eu, până și voi vă mai abonați, că eu cam n-am abonați așa mulți, am decât unul. Vreau să mai mulți, să fiu și eu vedetă. Și dacă o să trimiteți comentarii cum să mă joc cu voi, o să vin. O să pot. O să pot. Ok? Așa. Să vedem aici cine casa, dacă nu-i da o pus protecția. O să vreau și serverul scrie că puteți juca. Ce acolo? Ce are acolo? O băcuță. Tu, mie mi-arăți curul? Tu? Mie mi-arăți? Eu am sabie și am tată. Și foarte bună, din 2 lovituri am spart pe unul. Da,
Dă slash, fă lui Y. Fă lui Y. Slash. Eu sunt Superman. Uitați-mă pe mine. Să nu ziceți că apoi sunt urât. Ăsta sunt eu. Asta sunt eu și am foarte mulți bani, statusul și 18 players pe acestor. Să nu intrați toți, că atunci pe serverul ăsta vreau eu să fac mai multe videoclipuri. Dacă o să dați like, o să le fac foarte multe. Uite o găină, îmi trebuie pe... Și vă rog eu, frumos, să nu intrați toți pe server, să nu mai am și eu loc. Vreau și eu să, dacă toți sunt așa, să intru și eu, să nu stau pe gen. Oli, oh shit, fuck. Uite, uite pe ăla, uite acolo, uite acolo, uite acolo, pe băiat. Băiatul, dacă dai, te scorăbitură. Uite, băiatul caută pe aici, singur el, și mă găsi pe mine. Asta cred că e malazian, bă, de la. Bă, uite ce are băiatul. Bem. Uai, vrea să dea. Jucă. Faci. Bine. Bun. Sky. Să știți că o să vă las și Skype-ul în descriere. Așa. O să mă căutați, să vă prieteniți. Și să nu vă pună aghiuță. Să nu vă pună aghiuță să-mi copiați numele, că nu știu ce fac. Nu știu ce fac. Rubez. De faceți. Sper să plecăm. Maș. Maș, că vreau să mă joc ăsta. Maș, mă, de pe ecranul bunica ta. Stați-vă că pun pauză și până pe termin. Fac, bă, am morți, ce fac, bă? Nu prind și bă. Am revenit. N-am văzut. Stați pe cap. Îl bag pe copilul ăla într-o zi. Să citeze că eu nu i-am făcut nimic și vine. Dă mine că disperat. Îmi sparge și armura. Bă, băiatul, îmi sparge și armura. Foa. Jetoceanic îi dau. Bătaie îi dau când prind. Bătaie și bătaie. Nu glumă. Copilul din ăsta. Că dă și el ca prostul când oamenii încearcă. Bă, hai, noi glumim, ne jucăm. El, copil, bătut de scar. Asta e cam. Rimare. Nu te omor, băi, și că la el, nu te omor. Și când vine acolo, stai aici. Și să nu zice că nu e plăcut, să nu fie pe zi. Stai aici, hai să ne jucăm. Așa da. Copil, disperat, bă, piață. Disperat, nu poate să-l ajute copiii. Să-l ajute părinții, de fapt, că și copiii. Zică, fiule, relaxează-te, că... Am probleme cu un pic cu Windows. Copile, încetează, că tu ești prost. Mamă, eu nu cetez până în iubă pe toți. Chiar și pe tine. Așa face copilul ăla. Copil, bătut de soartă. Lăsați-mi pace. Dacă are YouTube